Salut, salut tuturor! Astăzi am niște propuneri și mergem chiar acum să vi le arăt propunerii pe care le am. Dacă vă plac următoarele propuneri, nu uitați neapărat de un super, super like și subscribe, fiindcă vor urma niște daily vloguri de pe la liceu, vor urma niște vloguri de pe la sală și tot așa, fiindcă am crescut, ne-am făcut foarte, foarte mari și tot ce ne trebuie. Dar astăzi vreau să vă arăt niște modificări pe care eu aș vrea să le aduc motociclete. Pentru cine nu știe, am un KTM Merce 125-2023, o super motocicletă din punctul meu de vedere, care chiar mă mulțumește. Aș vrea, dacă se poate, să mai iau încă o cască, că îmi place casca asta, dar aș mai vrea să mai iau o cască. Am găsit o cască MT Targo, nu mai știu cum era, MT Targo ceva, gen chiar reducere la 400 și o adere, super mișto, să iau și o vizieră neagră. Și sunt mai multe idei, dar haideți să mergem la motor, să vă arăt câteva chestii pe care eu aș vrea să le fac un mic proiect. Dar bine, trebuie să ne apucăm să strângem bani, fiindcă nu prea am, deci va mai dura proiectul ăsta, dar este un început de proiect. Și dacă aveți mai multe idei despre ce aș putea să-i pun chestii sau așa, nu uitați să scrieți în comentarii, fiindcă le citesc absolut pe toate. Haideți să mergem. Și cred că am ajuns un pic la scumpete asta. Vă place, nu? Haideți să vedem un pic ce aș avea eu într-un prim plan în a-i aduce. În primul rând, cred că vedeți aceste manșoane puse de mine. Da, avem un manșon aici și un manșon aici. Așa este ea, frate, este custom. Uitați aici bucățile care au mai rămas din manșonul cel vechi. Pe stânga l-am schimbat, pe dreapta nu l-am schimbat. Asta este manșonul după stânga pe care l-am scos, ăsta este întreg, pentru că ăsta după dreapta nu este întreg, dacă vedeți este tăiat și dă să-l bag înapoi și am să vă zic și de ce. Și asta e cea mai rămas de manșon după dreapta. Pe stânga este un manșon normal, o gaură normală de unde pot pune orice manșon. Dar pe dreapta, dacă puteți vedea aici, avem niște zinți, uitați, zinții ăștia, vedeți? Ei, și zinții ăștia m-au încurcat și n-am putut să pun și celălalt manșon pe care l-am rupt, da, Daneri. N-am putut să pun pentru că nu putea să treacă de zinții ăștia de aici. Trebuie, da, există manșoane speciale pentru modelul ăsta de RC pentru că e diferit. Și mai are zinții aici și mai are niște zinți care sunt băgați aici, fix aici în partea asta. De-aia n-a intrat, n-a mers, așa că mergem cu unul de un fel și cu unul de un fel. Deci o primă modificare pe care aș vrea să o aduc ar fi niște manșoane frumușele pentru modelul ăsta să fie bun și să intre. Altceva ce mi-ar plăcea eu să-i aduc ar fi eventuale niște oglinzi. Bine, sincer, mie îmi plac oglinzile astea, dar ar merge poate niște oglinzi sport pe aceasta, pentru că, nu știu, îmi place și parbrizul ăsta negru, ceea ce chiar mi-a plăcut că a fost negru. Niște oglinzi sport, poate să-i aducem niște oglinzi sport, eventual dacă nu rămân astea, fiindcă îmi plac și astea. Mai avem aici sticker-ul ăsta lipit de mine, ăsta care mi-a dat vreo 5 cai de când l-am pus, ceva de genul. Altceva ce mi-ar plăcea să-i aduc, e bine, asta ar fi o idee de schimbare. Aceasta este toba sa stock KTM, care știți cu toții cum s-aude, ca o bâritoare, nu așa? Și sincer aș vrea să o schimb cu o tobă sport. Ce trebuie eu să găsesc și ce trebuie să aveți voi grijă, nu să vă luați toți cum își ia toată lumea finala aia la 200 de lei din piață, fiindcă așa puteam să ne luăm cu toții. Ei bine, mie îmi trebuie o tobă pentru modelul ăsta, compatibilă și care să facă o compresie bună a motorului, fiindcă sunt multe tobe care, gen tobe sport ieftine pe care ți le iei și nu ai o compresie bună a motorului și pur și simplu strici motorul. Asta faci, deci motorul care se află aici, motorul ăsta de aici tu îl strici cu o compresie proastă de la o tobă sport pe care o pui tu și așa mai departe, depinde de multe lucruri. Am găsit și o tobă compatibilă, gen o tobă pentru modelul ăsta, o tobă Krapovic, dar este 27 de milioane, 2700 de lei. Și nu știu dacă este doar finala sau full, cred că doar toba gen finală. Și tocmai aia e toată faza, fiindcă nu prea am eu acești bani, nu prea am aproape deloc bani. Așa că de asta v-am zis că necesită bani toate lucrurile astea. O tobă chiar aș vrea să-i pun, dar prețul ei e nana. Prețul ei e nana. Ce aș mai vrea iară să fac niște modificări? Avem aici un filtru de ulei. Aș vrea să-i găsesc, dacă se poate, un filtru de ulei sport pe care să nu mai stau eu să-l mai schimb mereu când schimb uleiul și să stau doar să curăț filtrul și atât. Și un filtru de aer. Aș vrea tot la fel să-i pun și un filtru de aer sport, pentru că țin minte că parcă se poate pe modelul ăsta, chiar parcă am găsit un filtru de aer sport, iar care ne va ajuta, ne va da jumătate de căluț când ne dă, ne va ajuta și o tobă sport ne va da, parcă dacă nu mă înșel, un căluț sau când ne va da jumătate de căluț, un sfert de căluț când ne va da, gen ne dă un boost acolo, o tobă sport, un filtru de aer, de ulei, bun. Alte suspensii, n-am, nu stai eu să mă bag să schimb pe suspensii sport sau pe furcă reglabilă iară. Nu asta să schimb, dar aș vrea să schimb în mare parte doar așa, gen aspect, gen doar vizual ce s-ar putea schimba.
Ia, haide să ne mai uităm un pic aici la numărul ăsta, nu putem schimba nimic. La lansul ăsta n-aș putea schimba mai nimic. V-am zis, manșoanele chiar le-a schimbat să fac niște manșoane mișto. Dacă s-ar putea asta în timp, poate chiar și niște manete de o culoare. Bine, astea sunt manete regabile, un super plus de la KTM, respect că mi-a spus manete regabile. Dacă s-ar putea găsi și niște manete colorate regabile, ar fi iar super bine. Oglinzi, v-am zis, mie îmi plac oglinzi, dar dacă se poate niște oglinzi sport pe viitor, dacă... ar fi iar un plus. Sincer, dacă mă întrebați pe mine, ar merge un Upsipild pe aici, pe undeva așa la Caterinca. E, semnalizările îmi plac foarte mult, mai ales pe spate și cele după față. Deci la semnal și la lumină n-aș schimba, decât i-aș pune niște LED-uri în față. Adică că vă arăt imediat. Dar îmi plac foarte mult gen semnalizările. Să văd foarte mișto, plus că nu uitați că avem aici, cum scrie foarte mișto, KTM. Nu cred că se poate observa, dar scrie aici KTM. Sper că se observă vreun pic. Bun, haideți să vedem lumini. Deci la lumini aș pune niște lumini, niște LED-uri, Big Xenon, habar n-am ce se pun mai exact. Vedeți? Bine, dar nu știu cum vin astea puse aici. Aia nu prea înțeleg eu. Bine, vedeți? Uitați ce mișto sunt, gen lumina gen scurte e pe aici. Și gen când dau faza lungă, deci... i-aș pune aici că aș putea să-i schimb LED-ul, gen să fac de o altă culoare. Asta ar fi o idee, iară mi-ar plăcea iară super mult să fac o idee. Și v-am zis, puteți lăsa și în comentarii ce credeți voi că ar mai trebui schimbat. Frânele nu vreau să le schimb, parcă nu am frâne Brembo, dacă nu mă înșel. Astea sunt cele mai bune frâne, genele de la Brembo. Eu parcă nu am frâne Brembo. Mine asta nu e o, n-are nicio legătură, gen frâne n-am de ce să le schimb. Am aici sticker cu Akrapovic. Bine, asta e de la ei pus și pe lângă și pe data, nu știu de la cum dă. Pun asta cu Akrapovic, nu știu ce legătură are, sincer, dacă mă întrebați. Și așa nu mai vine mie pe moment ce aș putea să-i mai fac, bă, da, frumoase, mă, ficule. E frumoasă sau nu e frumoasă? E și ea un pic sau nu e? Modificări? Sau stoc? Da, am zis că ar merge niște modificări. N-am zis că poate o să-i și facem, mai doar că ar merge niște modificări. Asta e tot ce am zis. Și v-am zis, ce mai știți voi că aș mai putea modifica ceva așa? Mi-ar plăcea iară, cum ați văzut și la Izefrosu așa, aici spoilerul ăla, fiind spoilerul, mă rog, eleronul ăla, nu eleron, bar n-am ce, cum se cheamă. Ești nebun, mă gândesc. Așa, eleronul, habar n-am ce, asta de aici din parte, gen în față, să pui aici un plus, cum e, bă, chiar nu vine acum. Dacă un eleron e, chiar... o bară, știi cum ai la mașină bară în față, gen cum am văzut, gen poți să-i pui și aici o bară gen la motor, iar ar fi un mișto, ce mai putea noi să-i mai punem, să-i pun o cotiță, ce cotiță să-i pun aici, da, ar fi câteva modificări pe care eu le-aș aduce. Dar mai am încă o mică idee, asta necesită mai mulți bănuți. Pentru că asta este o motocicletă nouă și în asta nu pot investi chiar cum vreau eu și ce vreau eu, pentru că sunt multe lucruri pe care nu le pot schimba datorită garanției, să zicem cum ar veni. Uite, gen toba. Eu dacă îmi iau toba, trebuie să mă duc la ei și să-mi pună ei toba ca să nu pierd garanția. Eu dacă mă bag și pun eu toba acasă sau mă duc la un mecanic, eu o să zic că n-au pus-o ei, că cine și cum am umblat așa și pierd garanția la ea efectiv. Deci sunt multe lucruri pe care eu nu prea am ce să le fac decât să le cumpăr și să le montez ei. Înțelegeți? Dar mai am o mică idee de proiect. Asta necesită tot la fel bani, bani pe care nu i-am acum momentan, dar zic pe viitor, dacă văd susținerea voastră neapărată, ar fi să mai cumpărăm un motor separat, nu știu, un CBR, un IZF, nu contează, ceva bani mai puțin și în care noi să investim ce vrem noi, să-i punem tobe, eleron, far, xenoane, oglinzi, îi schimbăm filtre, ulei, facem tot gen cum ar veni să facem, ce știm noi și ce putem noi să facem. Asta este o altă idee, dacă vreți și ideea asta, v-am zis, scrieți în comentarii și să vă susține mai mare unde. Și dacă poate, am putea pe la sfârșitul verii, începutul spre toamnă, să începem cu unul din astea două proiecte. Poate, am zis un poate, pentru că asta e o idee de-a mea, de puști pe care eu o am și sper că poate cine știe cum o să vină. Oricum motorul ăsta la anul cel mai probabil o să-l vând. Chiar o să-mi pară rău de el, că chiar îmi place enorm de mult motorul ăsta, aspect, tragere tot. Deci la anul cel mai probabil o să-l vând, fiindcă schimb categoria, dau de-a 2. Ia câți kilometri am eu pe aia acum? Am vreo 5.600.
159. Cred că până la anul, cred că fac maxim 10.000. Deci până în 10.000 de kilometri cred că o să vând motorul ăsta. Da, pentru cei care vezi, cred că se va învârti în jur de 4.000 de euro, 3.800, cred că pe acolo se va învârti prețul lui. Dar bun, vreau să văd și părerile voastre în comentarii. Nu uitați like, subscribe neapărat și o idee de proiect care mie efectiv o am de ceva timp și poate cu ajutorul vostru reușim să o punem și în practică și cu ajutorul meu, pentru că o să mă duc la muncă să muncesc pentru proiectul ăsta pe care chiar mi-aș dori să-l fac. Nu uitați, până data viitoare, stați puternici, mâncați bine, dormiți bine, faceți numai ceea ce vă place. Eu am fost Mircea MTV și ne auzim data viitoare. Pa, pa!